Ne-am întors și vorbim în continuare despre previziunile pentru perioada mai-iunie. Să începem cu Bârbecul, da, așa cum sunt obișnuiți. Este o perioadă încărcată din punct de vedere financiar. Asta înseamnă că trebuie să fie foarte practic, să se gândească la modalități noi prin care își pot câștiga banii, altele decât până acum, oricum este un trend la ei activat de vreun an și jumătate. Poate unii deja au făcut niște schimbări, mai fac niște schimbări la schimbări. Dacă nu, o activitate pe cont propriu, o regândire a activității lor, dezvoltarea unor meșteșuguri, a unor abilități noi, foarte productive. Sunt ajutați acum, inspirați berbecii să pună în practică niște înzestrări pe care le au, niște idei talente originale. Practice. Și capacități la ei se trezesc acum, capacități tehnologice, deci meșteșugăreală. Foarte mulți sunt foarte pricepuți în asta, trebuie să se bazeze pe forțe proprii, nu pe prieteni, nu pe relații, nu pe anturaj, mai puțin cu anturajul, apropo, cu mai multe economie de resurse. Bani puțin, posibilități puține, dar lucruri geniale pe care le pot face datorită creativității și modului foarte novativ în care gândesc. Sunt în fața vremurilor. S-ar putea ca soluțiile și ideile lor, proiectele lor, planurile lor, să fie un pic înaintea vremurilor, să nu fi venit vremurile pentru ele. Nu trebuie să se descurajeze, trebuie doar să schimbe tempoul. Dar domeniul în care ei vor să se realizeze este de succes și trebuie să îi dea înainte. Dar cu economie, de să nu cheltuie mai mult decât este necesar. Și îi văd foarte pe cont propriu. Cine a lucrat din între ei până acum la stăpân, nu mai la angajator, nu mai lucrează, sunt pe cont propriu. Cu familia lucrurile se reglează cumva, adică intră în... se reglează ce-i de reglat până în iunie, după care își văd doar de harul lor, de mesajul lor pe lume, de activitățile lor. Hai să vedem la Taur. Pentru Tauri este... culmea, taurii sunt foarte avantajați, inclusiv în vremea pandemiei. Asta e bine. Pentru că așa le cad lor. Și întoarcerea aceasta lui Saturn din iulie în Capricorn până la finalul anului, deci practic a doua jumătate a anului, este favorabilă pentru ei. Le aduce soluții, le aduce noi proiecte. Ce era blocat se deblochează. Chiar pe Saturn retrograd, tocmai că o planetă retrogradă repară ceva ce n-a reușit să facă la început de an. Deci undeva până prin martie, februarie-martie, dacă s-au blocat taurii undeva, a venit și pandemia și a blocat ceva, se poate debloca din iulie. Sunt printre zodiile norocoase în acest sens. Dar asta și datorită faptului că având Uranus în semnul lor zodiacal, gândesc mai creativ, propria lor persoană. Da, pot să fac ce nu credeam, că niciodată nu o să... Ba da, pot. Și cumva ei reușesc să se schimbe, să se transforme, măcar cât să treacă puntea. Dar eu zic că vor rămâne schimbați și mai departe. Deci pe ei avantajează. Deschidere, este posibil ca în a doua jumătate a anului să existe și o deschidere a circulației și asta să-i ajute mai ales pe taurii care au afaceri sau au în intenție drumuri, să prindă un șut, un ochi și să-și rezolve niște lucruri la drum sau să se mute sau să-și mute atenția și activitățile în altă parte. În tot cazul au o deschidere extraordinară a viitorului chiar și din iulie cu întoarcerea lui Saturn. Și în familie? Că la Berbec ne-ai spus și de familie. Nu au niște lucruri explicite în familie, însă în general tranzitul lui Saturn în Vărsător, deci perioada asta mai, iunie, până în iulie, le va da un gust despre ce se întâmplă 2021-2022. Sunt foarte independenți. Au un culoar foarte clar pe care merg. Dacă familia îi urmează, e foarte bine. Dacă nu îi urmează, sunt atât de hotărâți să reușească sau să-și ducă la bun sfârșit intențiile, încât se pot detașa ei de... Nu se despre, dar se pot detașa de familie. Pentru gemeni, perioada aceasta, mai-iunie, aduce în primul rând un Venus retrograd în zodia lor. Retrogradarea lui Venus este între 12 mai și 24 iunie. Șederea lui Venus în gemeni e bună pe ansamblu, aprilie-august. Numai că retrogradează. Venus, în general, aduce iubire de sine, stimă de sine, indulgență față de sine uneori, deci o formă de iubire de sine. Încredere, tonus, optimism, deschidere, jovialitate.
în general e un transit bun, dar stă foarte mult aici și retrogradează. Și în perioada de retrogradare li se mai desumflă baloanele. Deci asta se întâmplă între 12 mai și 24 iunie. Deci trebuie să fie un pic atenți în această perioadă, să nu le cadă nivelul de încredere în sine. Dacă ceva nu funcționează, să vadă cauza nefuncționării, dar nu să se amendeze, să scadă neîncrederea în sine. Este o perioadă bună în mai, pentru că sunt în trigon planetele și, iarăși, dacă au un ochi în care se dă drumul la călătorii și a doua jumătate a lui mai, să ajungă în zonele unde ei pot vedea pe cineva, pot discuta cu cineva, pot relaționa cu cineva, pot să facă un parteneriat. Au multe lucruri de rezolvat rapid, într-un ochi bun, în a doua jumătate a lunii mai, dacă au posibilitatea să călătorească, pentru că la ei străinătatea este deschisă. Dacă, de asemenea, nu știu cum o să funcționăm administrativ, pentru că unii au în hartă, de exemplu, rezolvarea unor probleme administrative de acte, dar presupun că unii își trebuie să-și rezolve niște probleme de acte, taxe, totuși o să se mai plătească. Și gemenii rezolvă niște probleme foarte importante de taxe, de acte importante în luna mai. Tranzacții, dacă au de făcut vânzări, cumpărări, închirieri, iarăși sunt foarte bune în luna mai. Pentru raci este o perioadă care aduce... Racii au foarte mari reglementări parteneriale. De imagine publică, pentru cei care activează social, sau partenerial. Și până în iunie trebuie să rezolve spinii unor relații. Rolul, poziția, respectul pe care îl primesc, scopurile comune cu persoana respectivă, deci toate alianțele și relațiile și parteneriatele lor trebuie să se limpezească. Sunt foarte exigenți, de vreo 2 ani, poate n-au putut să-și impună exigențele, dar știu exact ce vor de la un parteneriat. Și atunci, mai, iunie, chiar și iulie, aduce niște lămuriri, niște clarificări. Ori se despart, ori continuă în niște termeni foarte limpezi, foarte clari. Procesul acesta de reglementare a început de mult, de vreo 2 ani la ei, s-a făcut în niște pași, e pasul final acum. Și probabil că unii se vor despărți, apropo de despărțiri, iar alții vor merge înainte, însă în alt sens. Au o deschidere fantastică socială, mulți raci și trebuie să profite la maximum de lucrul ăsta. Nu este ușor, mai ales dacă, în lipsa unor alianțe, dar pot face alte alianțe. Au acces la alte grupuri de oameni, la alte colectivități, la alte straturi sociale și au nevoie de libertate și de anturaj bun care să-i susțină pentru a se deschide social. Pentru proiecte sociale, proiecte filantropice, activități profesionale cu publicul. E o deschidere fantastică la ei dacă renunță la relațiile care îi fac să stea pe loc. Da, important. Pentru lei este o perioadă care aduce și la ei reglări în ceea ce privește imaginea publică. Deja se întâmplă lucrurile acestea de când Saturn a intrat în Vărsător, adică de la final de martie, și cât stă aici în tranzit direct până la mijlocul lui mai, Saturn îi ajută să eferveșeze, să se arate într-o altă lumină. În perioada retrogradării până la 1 iulie reglează ce n-a fost bine. Tonul, poziția, prezența, chiar și tipul de activitate au de reglat ceva, pentru că trendul în următorii ani este de a își ordona aparițiile publice sau activitatea socială, dar și relațiile personale. Și lei vor trece printr-o selecție a anturajului sau colaboratorilor, partenerilor și prietenilor. Este doar început în 2020. Apoi, munca lor este destul de protejată în 2020, pentru că este Jupiter acolo în zona muncii, este în relație foarte bună cu Uranus, trebuie să-și o facă mai eficientă. Păstrează din toate activitățile lor doar acele activități care sunt mai ușor de controlat, de reglat, de coordonat. Au un aspect rar, pe care nu toate zodiile l-au, de producție. Trebuie să producă lucruri pe care le pot vinde și online sau ajutându-se de online, dar mulți lei găsesc acum un debușeu în mica producție. Ceva ce pot face cu talentul lor, cu mâinile lor, spiritul lor artistic, și pentru mulți lei, indiferent de pregătirea lor, poate să fie un debușeu. Producția a ceva. Pentru fecioare,
Semnele de pământ în general sunt avantajate în 2020-ul acesta nebun, dar pentru Fecioare Saturn în Vărsător aduce o cavalcadă de situații și de schimbări cărora fecioarele convenționale și tradiționaliste și conservatoare le fac greu față. Cele care fac totuși față și care țin pasul cu aceste schimbări în avalanșă fac parte din lumea de mâine, se adaptează la lumea de mâine mai ușor. Dar, ca să se adapteze, planetele le cer să aibă încredere în talentele lor, în naturile lor, în acumularea de cunoștințe. Cu alte cuvinte, să fie mai sigure pe ele pentru a face față la aceste schimbări care vin. Adică, se închide un serviciu. Mă duc și bat la ușile altui serviciu cu încredere că știu să fac un lucru. Nu stau să mă întreb, a, dar eu sunt nepregătit, alții sunt mai pregătiți, eu n-am curaj, alții sunt cu, eu am trac, eu am emoții, eu n-am mai făcut aia. Deci trebuie să aibă mai multă încredere în lucrurile la care se pricep și să fie mai tranșante și mai ofensive în a-și crea contexte favorabile. Iarăși spun, dacă se dă drumul la călătorii, la circulație, și pentru ele luna iunie poate să fie o lună, luna mai, a doua jumătate a lunii mai, și luna iunie poate să fie o lună de deschidere. Pentru balanțe, perioada asta este extrem de ingenioasă și de creativă. Balanțele se pot întoarce, mai ales acolo unde se închid niște porți. Se pot întoarce la o pasiune pe care o aveau în adolescență sau în tinerețe și o pot face foarte fructuoasă pentru ele. Nu știu, se pricepeau să facă ceva, au abandonat, au avut rezultate în alt domeniu. Multe se pot întoarce la ce le plăcea inițial să facă. Apoi, un domeniu care se deschide pentru ele este cel al consilierii. În domeniul lor de activitate, acolo unde se pricep foarte bine, balanțele pot da sfaturi și pot transforma asta într-un business. Au, pe de altă parte, alte balanțe, aspecte foarte bune patrimonial, datorită protecției lui Jupiter. Deci dacă vor să facă niște tranzacții patrimoniale cu casele, oricum este o mare dinamică cu prețurile caselor, unele, dacă au ceva, chiar pot achiziționa, altele pot vinde bine ceva de care nu scăpau. Sau au tranzacții foarte bune cu casele. Alte balanțe, pentru că Jupiter este totuși în Capricorn, pot valorifica un bun imobiliar, să nu se grăbească să-l vândă. Oricum este o recomandare pentru toată lumea. Dacă avem o casă și o grădină, să ținem de ele. Grădina ne poate scoate... Nu am dat seama cât de importante sunt. Foarte important. Foarte important și pentru legătura cu natura, dar și pentru mica producție. Ei, balanțele pot valorifica patrimoniul pe care l-au în familie sau al lor, n-au voie să arunce nimic, dacă vând, s-o vândă în câștig și să facă altceva cu banii aia. De foarte bună hartă. Pentru a spori averea, au nevoie de consens. La capitolul consens nu stau foarte bine, mai ales cu partenerul de viață. Și aici sunt runde și runde și runde de discuții. Dar pe ansamblu, balanțele sunt foarte creative, foarte ingenioase. Se întorc la o abilitate sau își potențează și evidențiază o abilitate, un talent pe care l-aveau și l-au practicat cândva. Și pe de altă parte, sunt dispuse să țină mai puțin cont de alții și să facă lucrurile pe care ele le gândesc. Sunt destul de nemulțumite de partener și așa rămân până în octombrie. Iar din octombrie, în continuare nemulțumită de partener, mai ales de pierderile pe care zic că le au de pe urma partenerului. Pentru scorpioni, perioada cere foarte mare organizare, deci trebuie să aibă o agendă foarte bine structurată, dar elastică, că vremurile sunt cum sunt, pe termen lung. Și să încerce să bifeze ordonat, organizat, cu multă muncă, fiecare lucru din agenda așa cum l-au pus. Au mult de tras în zona muncii, sunt foarte frustrați că lucrurile nu se derulează ușor și repede așa cum ar vrea, mai ales dacă mulți scorpioni sunt în întârziere, adică vreau de anul trecut să facă niște lucruri. Și pentru ei presiunea timpului este enormă și cumva aleargă din urmă timpul. De aceea trebuie să fie foarte organizat și să fie mulțumit de fiecare element sau etapă pe care reușesc să o bifeze. Dacă nu sunt disciplinați și nu sunt organizați, pun presiune pe colaboratori cerându-le lor mai mult decât pot face sau decât fac ei înșiși și strică foarte multe relații de colaborare cu oameni valoroși sau nu reușesc să-i potențeze, să-i pună în valoare. Deci, o agendă foarte bine structurată, dar elastică pentru a o adapta la ce se întâmplă, să treacă la muncă. E adevărat că sunt contra cronometru și cumva aleargă timpul din urmă,
dar trebuie să țină pasul cu vremurile și să nu-și crească prea mult gradul de frustrare, trebuie să fie atent și la sănătate, fără să fie un pericol, dar stresul ăsta pe ei poate să-i așa. Simici. Și ce au scorpionii iarăși în perspectivă, începe anul ăsta, dar se dezvoltă în anii următori, o schimbare patrimonială mare, schimbă casa, renovează casa, combină casa cu serviciul, lucrează din casă, primesc o moștenire, zvonuri de moștenire pot veni în mai iunie, dar și în iulie-august. Deci e o reorganizare patrimonială la ei, nu se rezolvă în 2020, dar deja e zvon și cumva munca lor, țin cont cumva în munca lor și de asta, pentru că e posibil ca mulți să lucreze din casă, de acasă, dezvoltând ce au pe acasă. Săgetătorii, pentru săgetători foarte preocupați de bani, au noroc de ei, știu să-i facă. Pentru ei, întotdeauna pentru săgetători, vremurile de criză au fost vremuri de inspirație. Și chiar așa sunt aspectele acum. Deci știu să își valorifice prolific orice mic element avantajos în acest moment. Dar Saturn în Vărsător îi recomandă în viitor ca dezvoltând bun trainer, dezvoltând partea pedagogică. Acolo unde ei au făcut foarte bine un lucru, pot să-l împărtășească celorlalți sau pot să faciliteze celorlalți ajungerea la răspunsuri și la cunoaștere. Nu știu, să-și creeze o librărie online sau, nu știu, să cursuri online sau... Deci chiar dacă nu sunt ei agenți efectiv de transmitere, să faciliteze ajungerea la informații. Și pe ei avantajează dacă se deschid drumurile, pentru că au o hartă... Mai ales că ei iubesc călătorile. Iubesc călătorile. Și au o hartă foarte activă sau sunt tot felul de parteneriate pe care le pot face în comunicarea asta virtuală cu oameni de afară. Și probabil se va dezvolta zona asta. Munca lor clar este în schimbare. Trebuie să fie grijulii cu sănătatea lor în sensul de a-și regla excesele. Ei sunt mari iubitori de mâncare bună, de abundentă, de a-și regla excesele în general și atunci se apără foarte bine. Asta spune și Luna Neagră, fără excese. Și pot face bani în acest moment. Și ei au șansa să câștige bani din, și din aranjamente patrimoniale. Dar, în general, zona pedagogică și de comunicare se dezvoltă la ei. Foarte bine. Capricornii trec printr-o restructurare de vreo 2 ani. Eu au un vârf acum de cine sunt eu, de fapt, și ce vreau eu să fac cu viața mea. Luna Neagră în zona căminului frustrează pe cei care sunt cu familia, că poate nu este bine, iar cei care nu sunt cu familia și a prins la distanță, cum l-am prins pe fratele meu, de exemplu, tânjesc să-și rezolve acest aspect. Deci cumva să se adune de pe unde sunt pentru a fi împreună cu familia. În ceea ce privește afacerile, Saturn le intră în zona banilor, în Vărsător, pot să-și valorifice ingeniozitatea tehnică. Au minte de ingineri capricornii, indiferent, poate să fie și filozofi. Abordează, inginerește filozofia. Vin foarte structurat cu o nouă mentalitate, cu o nouă gândire. Dar, în general, ei reușesc foarte bine în domeniile astea de manualitate practice și văd cumva, poate înainte altora, cum pot să combine niște resurse, niște elemente, niște instrumente, niște tehnologii noi. Inovativ. E foarte inovativ, da. Și asta le poate aduce succes pe termen lung. Dar întotdeauna cu economie, sunt maieștri descurcatului cu puțin și să facă lucruri extraordinare. Dar, în primul rând, persoana lor trece printr-o resetare, restartare, își schimbă cu totul convingerile și optica de viață și acolo este cheia succesului în cazul lor, în sensul că, transformându-se pe ei și felul în care văd viața, li se deschide noi posibilități de afirmare și de operațiuni pe care le pot desfășura. Spuneai pentru... și la ei ca și la, ca și la Scorpion, da? De moșteniri. Ai vorbit de moșteniri la foarte multe dintre zodii. Și da. O să vedem, probabil după pauza de publicitate, că vreau să analizăm puțin și sectorul ăsta financiar, că toată lumea este îngrijorată și toată lumea vrea să știe ce va fi din punct de vedere financiar. Luăm o scurtă pauză și ne întoarcem cu ultimele două zodii și concluzii. Rămâneți alături de noi, revenim imediat.
Ne-am întors și continuăm să vorbim cu Camelia Pătrășcanu despre horoscopul pentru Vărsător și Pești. Vărsătorii au o situație foarte specială, pentru că Saturn, care este o planetă al doilea guvernator al lor, intră în zodia lor, dar stă puțin în tranzit drept, martie-mai, în tranzit drept, după care e retrograd și după care chiar părăsește zodia lor, reintră în Capricorn, acolo unde nu e foarte bine pentru Vărsători. Adică se dezgheață, se dezmorțesc, dar nu prea mult. Vărsătorii au foarte multe lucruri de reglat la capitolul sănătate, atitudine față de muncă, locul lor în lume în general, pot avea anul ăsta în general stări mai de demobilizare, de tristețe sau lipsă de sens. Nu-și găsesc locul sau nu știu exact cum să se adapteze la lumea care vine. Dar perioada cât Saturn este în semnul lor zodiacal martie-mai este una destul de tonică. Dar anunță trendul următorilor ani 2021-2022. Și cumva ei trebuie să treacă printr-o reconfigurare a lor, sunt destul de solicitați, ai zice că sunt zodiile viitorului, ar trebui să fie primii care sunt adaptați, dar nu-i prinde foarte bine, nu-i prinde într-un culoare astral foarte bun. Deci cumva mulți vărsători sunt demobilizați și nu fac pasul așa cum ar trebui primii în noile vremuri, astfel încât să deschidă cunoașterea, trendul, viziunea și pentru ceilalți. Sunt cumva în contratimp cu vremurile care se creează. Handicapul acesta va fi recuperat în anii următori. Ce îi blochează până la urmă? Aș spune că pentru mulți vărsători, nerezolvarea unor lucruri din spate. Apropo de faptul că până în iunie anul acesta trebuie să bifăm păcarea cu propria biografie. Fericiți, nefericiți, traumatizați, netraumatizați, nu trebuie să ne mai intereseze ce a fost. Trebuie să ne intereseze ce vrem noi să devenim de acum încolo. Și pentru ei pasul ăsta e foarte dificil. Îl pot face, îl pot face și vor fi oamenii vremurilor care vor veni cu siguranță. Însă acum parcă i-a prins pe piciorul stâng, nu pe piciorul drept. Și sau am putea spune că sunt ultimul din Plutonul care trece noua viață, care șterge urmele. Sau care ajută și pe ultimul să treacă dincolo. Deci rămân la coadă ca să-i ajute și pe ultimii să treacă cumva. Pentru că mă așteptam să aibă, adică ar fi fost normal să aibă alte aspecte astrale. Dar au un Marte în mai în semnul lor zodiacal, au apoi un Marte în Pești în zona banilor în iunie, adică n-au poziții lipsite de forță, se gândesc cum să se mobilizeze, este clar că numai bazat pe un talent, o vocație, trebuie să fie harică activitatea pe care o fac, deci fără sentimentul de efort, sunt foarte conectați spiritual la munca pe care o fac și este așa, nu mănânc, nu dorm, lucrez de la sine. Aia e zona lor. Foarte multe tensiuni pe familie și pe casă. Ele se activează când stă Saturn în Vărsător, nemulțumiți de ce n-au primit, de ce n-au dat sau de ce nu pot să facă cu alături de familie. Foarte supărător și fără soluții deocamdată. Dar până în iulie asta este o aspect tensionat. Trebuie să aibă grijă de patrimoniu, să nu vândă, să nu... Da? Iar cei care au rate la casă sunt în pericol. Și trebuie să aibă planul B. Dacă nu mai pot să plătesc casa, unde mă duc? Ce fac? Ce soluție am? Trebuie să aibă planul B și de asemenea cu Jupiter în Capricorn, să aibă grijă de sănătate și să aibă încredere în viață. Chiar dacă nu toate lucrurile se rezolvă în 2020, chiar dacă simt că pierd timpul, chiar dacă sunt în coada Plutonului, chiar dacă nu se înțeleg cu familia, chiar dacă pierd casa sau se complică lucrurile legate de patrimoniu, să aibă încredere în viață că viața îi va scoate la liman. Pentru Pești, ultima zodie, da? Pentru Pești este o perioadă foarte socială. Aș zice că Pești au avut încă de la finalul anului trecut aspecte foarte bune de a se conecta în primul rând la mase, la public, de a face ceva cu vizibilitate publică. Pe de altă parte, de a se conecta la anumite structuri din societate, să intre niște medii acolo unde pot fi favorizați și propulsați. Relațiile, contactele, suporterii, protectorii, sponsorii, la astfel de oameni puteau să ajungă. Și intrarea în diverse comunități. Aderând la grupuri, aderând la nu știu, diverse asociații, chiar și politice, chiar și civile.
cumva ei își se relansează dacă sunt în cadrul unor grupuri unde se vehiculează idei în care ei cred, unde oamenii se întrajutorează, unde au soluții și au susținere. Asta este activat la ei și acolo trebuie să se afle. Din păcate, luna neagră este în zona banilor. Nu trebuie să pun accentul pe bani. Nu importanți, nu sunt banii, ci relațiile. În urma relațiilor vor veni și banii. În urma popularității și publicității pe care o fac în jurul persoanei lor vor veni banii, dacă sunt cunoscuți, dacă sunt agreați, dacă sunt acceptați, dacă sunt promovați. Deci cel mai important pentru ei este să fie într-un mediu de susținere. Să aibă o colectivitate de susținere. Nu se întâmplă nimic în zona partenerială neapărat, deci lucrurile rămân așa cum ei le știau. Ce mai este interesant pe harta lor? La ei drumurile sunt foarte limitate, deci, sau ar trebui să fie foarte atenți cu ele, deci mai bine cu statul acasă pentru ei deocamdată și destinul în gemeni cu atât mai mult îi leagă de glie. Chiar dacă și ei sunt plimbăreți, vor face lucruri mai mult din cămin, din casă. Ce se mai poate spune pe astrograma momentului? Anul 2020, pe ansamblu, e adevărat, avem multe retrograde și mai avem și această pandemie. Dar, pe ansamblu, anul 2020 este un an care favorizează meșteșugurile, meseriile. De asta am întâlnit foarte multe persoane care au simțit intuitiv, asta de anul trecut am văzut-o, chiar dacă aveau 7 diplome și multe titrări, să facă un curs de cosmetică, un curs de coafură, un curs de fitoterapie, unul de